Hello, ce faceți? Vreți să facem o serie cu Sonic? Bine. Hai că îi arăt. Sonic, cel mai rapid. Amy, iubita lui. Tails, dar nu știu de ce arată așa. Ar trebui să aibă două cozi, dar nu știu de ce are una. Poate așa a fost făcută. Ăsta e Knuckles. Ăsta e Shadow. Ăsta e Silver. Acum o să facem o luptă din Sonic și domnul. Auci! A căzut Tails. Dacă vă arăt, uitați, a căzut Tails. Uite, a căzut și Sonic. Amintea de la Euro 2024. Amintea de la Euro 2024. Egal, că a căzut amândoi. Nu. Gata, și iar a căzut Tails. La mână la mine. Deci, Sonic câștigă. Acum Sonic cu Knuckles. Au, au, au. Auci, auci, auci. Dar am uitat să vă spun ceva. Sonic e cel mai rapid. Tails poate să zboare cu două cozi, dar ăsta are unul, nu știu ce, și fața e schimbată. What? Dar ei doi sunt prieteni, nu se bat niciodată. E fabă! Și ăștia doi sunt prieteni. Sonic și Amy. Ăștia doi sunt prieteni. Adică, stai un pic. Ăsta și ăsta. Stai un pic, că uite așa. Ăștia toți sunt prieteni. Stai că îi arăt pe toți. Uite, ăștia toți sunt aici prieteni. Toți ăștia sunt prieteni aici. Dacă mai vreți să mai facem încă un videoclip, dați like. Knuckles stă cu capul jos. Opa, a căzut. Ce? Stai că vă arăt ceva. Mingea de la Euro 2024. Mingea de la Euro 2024. Și cine s-a uitat la meciul Anglia-Spania, să dea like și subscribe. Adică subscribe înseamnă pe română să vă abonați. Să vă abonați. Da. Ce să facem acum? Hai facem între Tails și Shadow. Taci, zice Tails. Asta zice Tails, taci. Dau în nas. Dau în nas. După aia vine Shadow și dau o palmă peste față. Palmă peste față. Da, palmă peste față. Palmă peste față. Pum! Și Tails îi dă una la Shadow, îi dă, uite așa, auci în ochi și, oi, uite, sânge. Să ne vedem că-i sânge, da? Se bată ăștia aici. Aoleu, se bată ăștia aici. Acum, dintre ăștia două. Lasă-i că ăsta cântă.
Nu știu dacă se aude. Auziți? Nu știu dacă se aude. Nu știu dacă se aude. Nu știu dacă se aude. Dacă nu mai... Da, așa-i. Nu. Gata, nu mai merge. Acum, ăștia. La fel cântă, la fel. Nu știu dacă se aude. Acum 1-0 pentru Tails. Și cam atâta cu videoclipul ăsta.